Bă, no, am plecat. E o zi superbă de livrat și fiind așa de cald afară încât am ieșit în pantaloni scurt, zic hai să iau și camera cu mine. Dar mai întâi trebuie să mă duc până la BT, până la un bancomat, am puțină treabă și după efectiv ne apucăm de livrări de prin centru. Da, vă țin la curent oricum și enjoy! Bă, am primit și prima comandă de la Cimbru, cuvinte, înspre care ne îndreptăm. Și da, hai să salut! Un Bolt pentru Oltian. Mersi. Zi faină. Eu vreau și prima comandă. Ama chestia e că am livrat destul de repede. De ce nu mă da? Am ajuns. Ok, mai întâi trebuie să dau că am ajuns. E bă, ce fain e. Aici era un pub odată, dar păcat că nu mai e. Am avut și prima comandă la Taz. Cu toate că am început cu Bolt. Ideea e că eu așteptam confirmarea unui cont de Taz de la un băiat cu care colaborez și nu mi-a mers din prima ID-ul și parola, mă rog. Știi chestii fucked up. Pun din prima by default. Da, mă rog, nu știu prea are sens acum anyway. Și am rezolvat și am luat prima comandă și acolo trebuie să-ți pui orar, nu-i ca la Bolt să accepti oricând și gata. Trebuie să-ți pui orar. Și mi-am pus repede de la ora 2, era 2 și un pic, 2 și 10 minute. Mi-am pus 2, 3, 5, am zis că până la 5 să văd cum e cu Tazul și după continui cu Boltul pe seară, că e atât de cald și fain afară. Bun. Mă duc la KFC să ridic prima comandă care mi-a părusă. Și blocată, bă frate, efectiv era blocată aplicația, nu mă lăsa, o trebuie să o dezinstalez, să o reinstalez la loc, mă rog. Și am stat o oră degeaba, efectiv, cam așa, eram eu bucuros la prima comandă, că mi-a venit și am terminat-o repede, pe dracu, mă rog, și nu. Cam așa a fost prima, azi am avut-o în mănășturi, prima comandă, pe Taz și mă îndrept acum spre centru ca să văd dacă mai prind ceva. Bă, am ridicat și a doua comandă de la Taz. Ar trebui să o duc tot până în mănășturi. Nu e rău deloc, data asta 4 km. Cam pe lângă Mac, din ce am înțeles.
Două. Și un bon. Numai să nu ți le împrăștii. Poftă mare. Mersi. Destul de bună comanda. 15 lei plătită. Și am făcut și 3 lei tips. So, not bad at all. Plus că a fost cu cardul și tot mi-a lăsat tips, ceea ce e awesome. Mulțumesc frumos dacă vezi clipul ăsta. Bă, unde e? Auzi? Numărul 4. Știi care-i? Da. Serios? Bă, eu momentan n-am să zic că-s prost, doar că nu știu. Dar mă rog. La mine e prima oară. Ia, bă, GPS mă duce în spate, du-te cu față. Eu m-am dus în față, am zis, bă, pe unde dracu intru, mă? Pe la ăștia, pe la beturi. Uite de aici, Da, bine. Bă, dar mă ducea. Deci scara, stai că mă fut în el, că mi s-a închis. Stai așa. E A1. Dar nu-mi zice scara. Aici trebuie să fie altfel. Ce apartament ai? Client. No. Bă, Dă știi sus că avem seama. aceeași comandă, nu? Cum dracu să avem aceeași comandă? Bombă. Serios? Hai să Tu mergem cu Roxana? amândoi. Hai să rămân. Dar cum e posibil? Dai seama ce țeapă ce ai acum. Bă, dar stai așa un pic, știi care e chestia? Hai să comandă cu 2 ori. Tu ce ai în comandă? Deci am în comandă, așa, un meniu Maxi Big Tasty Bacon. Un meniu maxim mexican. Să-mi fut una, da, mă. Bun. No, hai că ne vedem sus, că nu cred că încăpem amândoi. Colegul meu zice că avem aceeași comandă. Hai să vedem. Vedem care e, cum e. I-am zis, acum trebuie să îi duc, nu știu. Da, ok. Ne vedem, spor. Salut, spor. Salut. Nu te las să o anulezi sau chestii? Pare rău. Am înțeles, da. Apoi nu mă bine. Da. Zi faină, mersi fain, sănătate. Ce să-i faci? Așa a fost să fie. A fost la fel. Omul a dat fără să vrea de 2 ori aceeași comandă. Pus că mâncă și mâine. Da. Important e că mi-a intrat următoarea comandă. Destul de mare diferența dintre comenzi. Am avut timp să vin din Mănăștur tocmai până în centru, am ajuns la primărie. No. Ce să zic? Mai pățești. Nu-i nici rău, dar nici extraordinar, ce să zic. Hai, dar cum arată, bă, nibă, cum arată mâncarea aceasta. Ce bine arată, bă, treaba asta. Puteți să alege 5 ingrediente. Bună ziua, la Taz. Taz. Sunt pentru Ionescu Vlad CV5Y. Dacă vreți să vi le arăt. Sigur. Telefonul la asta nu se oprește și când o pornește, omul nu mai oprește. În continuu bipăie, da, și pe mine mă anunță la fel. Și pornește de fața lui telefon. Da. Nu știu dacă vă deranjează, sper că nu vă deranjează. Eu am o arhivă personală, eu filmez. Serios? Da, și bună și ziua. E pentru mine în caz că, dar mai postez și pe Instagram, dacă nu vă deranjează, eu vă cer acord oricum. Nu, nimic, dar să știți că sunt oameni care se schimbă instantaneu când... Noi suntem natural, nu ne deranjează. Nu ne ascundem la nimeni nimic. Mă bucur să aud. marca stricate ca să stați cu ceva. Asta e la totul, da? O să mai iau o mixtă. A, greșim? Poate greșim. Dar cine nu greșește? Dar nu intenționat, nu-i de răutate. Asta am făcut. Mai facem următorul la pentru aici, într-adevăr, scrie un roman aici. Pentru Caraibe, da? Doamne, extra. Ba, trebuia. Mulțumesc frumos. Am făcut și eu un tips azi. E ok, îl dau și eu mai departe. Și tu muncești pentru banii. Nu mă deranjează. Când merită, merită. Oricând ești binevenit.
Orice om din public, binevenit aici. Deci ai găsit un turc și un moldovean. Super. Combinația perfectă. Eu sunt moldovean, Da? eu sunt din Piatra Neamț. Botosan. Să rămână. Foarte fain. Deci prinde moldovene. Da, eu sunt din Piatra Neamț. Sunt la o oră jumate de Botoșani. A, da? Perfect. Perfect. Bine, data viitoare nu mai zice așteptăm cu muzică. Îmi place muzica turcească. Maica mea ascultă foarte mult. Taică mi-a fost plecat în Turcia, așa că am să vă zic că sper că nu greșesc. Teşekkürler. Aici cântul de câte Teşekkürler. Am zis bine? Bun. cântul bine. Acum da, am oprit un pic. Dar nu e nicio problemă, nu vă faceți griji. Poate data viitoare. Ridică. Mamă, trebuie să le pun și poza. Da. Hai să dau unul de ăsta. Da, e în regulă. Mulțumesc frumos. Zi bună! Fetele astea au. Ni bă ce oameni faini, bă. Un dobitoc. S-o ridicat și smartul, sprâncenele, că s-o mirat cum l-ai parcat. Dobitoc. Bă, cam gata și pe ziua de azi. Hai să vă arăt eu rapid cum stă treaba pe cât am lucrat la Taz. Deci, am așa. La raport de activitate. 2 secunde. Sper că se vede. Nu știu. 3 ore 63 lucrate, 64 de lei se duc către my boss, kinda, cel cu care colaborez. 3 lei tips, ăsta e de la un tip pe care mi-a pus cu cardul, bineînțeles. Și o să îmi fie scăzut 12% din venit agenției. Eu așa cred, că din ăsta, că altfel nu văd din ce să-mi scadă. Mă rog. Și trebuie să calculez, că nu știu pe de rost cât înseamnă, cam asta ar fi în 3 ore 63. Și am mai făcut azi la Bolt, am mai făcut azi o comandă, o singură comandă, dacă nu mă înșel. Am prins că în rest să-mi bag picioarele dacă n-am stat o grămadă. Da, uite, vezi, 9 lei 46 am pentru. Cam asta am făcut azi, mă îndrept spre casă. Mă doare capul foarte tare, dar nu-i bani. Bă, mare parte, teoretic, dacă ești un pic mai rezistent decât mine și ai și baterie externă, ai putea să scoți undeva în maxim 6 ore, undeva la 100 de lei. Ceea ce nu e rău deloc, dacă mă întreb pe mine, care am muncit toată viața pe salarii de nimic, pentru că așa a fost în Piatra Neamț. Dacă ești mai pretențios, ăsta pentru un side job e foarte ok. Mă rog, gata, dăm drumul spre casă, să rămână de vizionare și ne auzim. Subscribe la Alexandru Mihai, nu? Pe YouTube. Ceau, pa!